Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Am ajuns și la zodia Săgetător. Haideți să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Săgetător. Hai să vedem cum va fi perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Săgetător. Văd că avem parte și de bani și de distracție, deci e bine. Dar există și o oarecare confuzie. Pe lângă asta, văd că e posibil să aveți de-a face cu o persoană din zodia Rac sau Scorpio. Perioada 1-8 iunie pentru cei din zodia Săgetător pot să spun că este una decisivă, pentru că se cere claritate, curaj emoțional și acțiuni concrete. Tu ai în mână începuturi foarte puternice, dar trebuie să alegi să le cultivi cu luciditate, nu cu frică sau cu suspiciune. Cărțile tale sunt un mix între vulnerabilitate și forță mentală. În carieră, ai în față o oportunitate solidă, o ofertă de muncă, un proiect nou, o investiție sau o direcție profesională mai stabilă. Acest început nou este cu potențial pe termen lung. Cu planificare, cu viziune, dar trebuie să alegi, rămâi în vechiul confort sau îți asumi riscul unei direcții noi. Vei primi claritate mentală, vei avea comunicare și vei tăia ceea ce nu mai este relevant în viața ta, din punct de vedere al carierei. Așa că nu mai ezita, e timpul să iei o decizie curată și fermă legată de carieră. Dacă te afli într-o dilemă, răspunsul este taie, alege și acționează. Din punct de vedere financiar, situația financiară se îmbunătățește, dar în mod echilibrat. Cărțile ne arată că poți primi un sprijin financiar, un bonus, un cadou, un ajutor sau poate că tu oferi ajutor cuiva. Poate fi vorba despre un început de stabilitate printr-un contract, o plată, o tranzacție favorabilă. Dar ți se recomandă să fii atentă la balanța dintre ce dai și ce primești. Nu mai oferi fără reciprocitate. Investește doar acolo unde există sol fertil. În iubire, voi sunteți în această perioadă într-o zonă delicată. Aveți fluturi în stomac, cineva tânăr sau o energie jucăușă apare sau reapare. Aveți dorință de iubire, de romantism și cineva vine cu o propunere sau o invitație. Doar că fiți atenți că nu totul ceea ce vine înspre voi este ceea ce pare. Există confuzie, există iluzii, poate chiar minciuni subtile sau autosabotaj. Așa că nu te lăsa dusă de valul emoțiilor fără să cunoști toate detaliile. Nu idealiza. Dacă ești într-o relație, fii atentă la secrete sau la lucruri nespuse. Dacă ești singur sau singură, întreabă-te, această conexiune e reală sau e doar o fantezie?
Din punct de vedere al sănătății, ai parte de o luptă interioară, poate chiar o luptă cu oboseala mentală, stresul sau lipsa de spațiu personal. Trebuie să te aperi, dar nu doar de alții, ci și de gândurile tale care te atacă. E bine să stabilești limite, să îți iei pauze și să ai grijă de sistemul tău nervos, prin somn, alimentație și chiar respirație conștientă. Surpriza perioadei 1-8 iunie pentru voi e o revelație, un adevăr brusc care este la suprafață, o conversație eliberatoare, poate chiar o decizie juridică, o veste neașteptată, un moment de aha legat de cineva apropiat. E bine ca atunci când vine adevărul să nu-l negi. Primește-l ca pe o sabie care taie ce nu mai are viață. Mesajul cărților pentru voi cei din zodia Săgetători în perioada 1-8 iunie: ai tot căutat siguranță, dar acum viața îți oferă ceva și mai valoros, adică claritate. Deschide-ți inima fără să-ți închizi mintea. Acceptă adevărul, chiar dacă doare. Pentru că acolo începe adevărata eliberare. Aici mai adaug că în perioada 1-8 iunie 2025, pentru nativii din zodia Săgetător, nu există indicii astrologice specifice care să sugereze o probabilitate crescută de apariție a unui copil. Totuși, întregul an 2025 se conturează ca o perioadă de maturizare și reevaluare profundă a valorilor personale, inclusiv în ceea ce privește viața de familie și deciziile legate de copii. E clar că pentru una, două persoane se poate întâmpla să rămâneți însărcinate, nimic de spus, dar doar pentru cele care v-ați pregătit din timp pentru acest aspect, nu pentru cei care abia acum planificați. Mai pot spune că Saturn tranzitează casele 4 și 5 pentru săgetători, ceea ce aduce în prim plan aspecte legate de familie, locuință și creativitate. Acest tranzit poate stimula dorința de stabilitate și poate influența deciziile legate de extinderea familiei. Jupiter, guvernatorul Săgetătorului, se află în casele 7-8, accentuând relațiile și parteneriatele. Acest aspect poate favoriza discuțiile serioase despre viitorul relației și posibilitatea de a avea copii. Aceste influențe sugerează că, deși perioada 1-8 iunie nu este în mod special favorabilă concepției, anul 2025, în ansamblu, poate fi un moment propice pentru planificarea și luarea deciziilor legate de extinderea familiei. Așa că, în această perioadă, e bine să reflectați profund asupra dorinței de a avea un copil și asigură-te că decizia este luată în cunoștință de cauză, având în vedere toate aspectele implicate. E nevoie de comunicarea cu partenerul, trebuie o discuție deschisă despre planurile de viitor, despre ce înseamnă conceperea și chiar creșterea unui copil. Dacă este nevoie, consultă un specialist în astrologie pentru o analiză personalizată
care să țină cont de harta ta natală și de tranzitele actuale pentru a vedea dacă într-adevăr este o perioadă propice pentru a concepe un copil în perioada 1-8 iunie sau mai așteptați un pic să treacă această perioadă și cu siguranță acolo unde este dorință se va îndeplini. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!